Bună ziua! Astăzi alături de mine este un om deosebit. O cheamă Georgiana Trandafir, este avocat, fondator și managing partner al firmei de avocatură Trandafir și Asociații. Bună, Georgiana! Bună, Alina, și mulțumesc mult de invitație! Bună ziua respectatorilor noștri! Invitația ta s-a nimerit să fie chiar de ziua avocatului. Exact, exact! Și dăm voie de la început, pentru că o să ne luăm cu vorba și sigur nu o să uit, să transmit un mai mult decât călduros la mulți ani colegilor avocați. Este ziua noastră astăzi, să ne bucurăm de ea, să dăm interviuri, să muncim cu drag și spor, vine vacanța, recuperăm, ne odihnim după, dar mai mult decât atât să ne bucurăm că suntem avocați. E o profesie superbă, cu mult stres, cu multe conflicte, detaliem în cele ce urmează. Și o viață lungă în profesie, cred că e important să învățăm să gestionăm stresul, că de el sigur nu scăpăm. Așa să fie. Georgiana, ce lipsește avocaților? În primul rând, respectul pentru profesia lor. Aici eu am o mare durere când văd avocați care nu se respectă pe ei. Și nu se respectă fie când își fixează onorariile, fie când se prezintă în fața instanței, fie când abordează un coleg avocat. Asta le lipsește în primul rând. Apoi lipsește educația, lipsește cultura juridică, lipsește pasiunea pentru profesie de multe ori, lipsește dorința de a crește în această profesie. În facultate e simplu, ai niște praguri pe care trebuie să le treci și în momentul în care ieși din aceste praguri, trebuie să ai tu înțelepciunea de a-ți fixa noi praguri și să te ții de ele. Și în momentul în care ai trecut un prag, să-ți fixezi următorul prag. Avocatura este superbă. Eu altceva nu mă văd făcând. Mi-am dorit să fiu avocat cu mult înainte de a intra la facultatea de drept. Când? Undeva prin clasa 10-a, cred că eram, când i-am spus mamei că vreau să mă fac avocat. Dar ce s-a întâmplat cu Liceana Georgiana în clasa 10-a? Păi am început să mă gândesc la viitor. Generația mea, la momentul respectiv, se gândea mai departe de liceu. Și eram la un profil de informatică, toți colegii mei mergeau la cibernetică, automatică, calculatoare, toți. Eu am zis, vreau la drept. Și la drept am mers. Mama nu m-a încurajat niciodată să merg la drept, pentru că circulau acele legende în provincie, că trebuie să te duci cu geamantanul de bani la maestru ca să te primească. Și să te faci cum apoi avocat, să-ți faci un cabinet și să te ocupi de divorțuri. Și te-ai dus cu geamantanul de bani la maestru? Nu. Cine nu a fost maestru? Maestrul meu a fost doamna Diculescu Șova și pe lângă dumneai am avut și alții maestri, dar rămâne pentru mine maestrul meu acolo. Ce ai învățat cel mai mult de la doamna avocat Diculescu Șova? Să citesc. Tot ce s-a scris pe o instituție. Aveam coșmaruri. Întotdeauna a identificat ceva ce eu nu citisem, deși era destul de generoasă cu timpul, dar de fiecare dată găsea o carte, un Salvador Brădeanu undeva, pe care eu nu-l citisem. S-a întâmplat să nu fi auzit de el, dar nu era indicat să-i spun la momentul respectiv că nu am auzit. Un hamangiu, ceva undeva găsea și eu nu citisem și ăsta a fost coșmarul meu. Dar de aici am învățat că înainte de a te apuca să scrii, trebuie să citești tot ce s-a scris pe instituția respectivă. Și nu te oprești doar la ce s-a scris în România în perioada contemporană nouă, ci te duci în spate, pentru că acolo găsești dreptul autentic. Motiv pentru care biblioteca mea e plină de cărți vechi, le citesc cu masca, pentru că sunt alergică la praf. Și sunt dragi, nici măcar nu pot să pun creionul pe ele să le subliniez, pentru că eu le iubesc. Normal. Cărțile alea eu le iubesc. Chiar dacă s-a schimbat codul civil, în cărțile vechi găsești întotdeauna soluția la o problemă mai mult decât futuristă. Ce ai preluat de la doamna ei? Asta cum cititul și apoi cu redactarea materialelor. Cum trebuie să fie clare, trebuie să fie logice, trebuie să ai o situație de fapt frumoasă și apoi să împletești dreptul cu faptele. Asta. Că vorbeam de avocați, Georgiana, există potențial litigios în interiorul unui grup de avocați? Cu siguranță. Ar fi dramatic să nu fie. Pentru că în interiorul unei organizații unde sunt avocați, sunt orgolii. Dacă vrei avocați competenți, ei vin la pachet cu personalități puternice și nu ai ce să faci cu personalități slabe. Ne dorim
colaborator, ne dorim parteneri cu personalități puternice. Sigur, asta ne aduce nouă o serie de provocări de cum să împletim personalitatea puternică cu competența lor și cum să reușim să ne înțelegem. Dacă nu ne-am certa, înseamnă că am fi niște călugări tibetani și nu am face această profesie, pentru că profesia implică multe conflicte. Și nu poți să fii un profesionist profund dacă nu ești un om profund. Profunzimea vine și cu conflicte interioare, exterioare. Deci orgoliile aduc și partea rea, adică putem spune că sunt cauza, orgoliile? Personalitățile, aș spune. Personalitățile. Orgoliile cu toții avem, pentru că vrem să fim respectați de cei din jur, vrem să arătăm ce putem, vrem să creștem. Dar este mai orgolioasă această profesie în comparație cu alte profesii? Cu siguranță. Cu siguranță. Da. De ce? De ce crezi? Pentru că este o profesie mai independentă și ne alegem o profesie independentă dacă noi suntem independenți. Dacă noi suntem persoane dependente, fie de membrii familiei, fie de cei cu care lucrăm, nu putem să facem profesia asta în mod independent. Și o profesie de profunzime, cum am spus. Se poate evita potențialul litigios? Nu. Nu. Nu, este exclus. Nici nu cred că ar fi interesant. Eu însă mi sunt așa o persoană conflictuală. Tocmai de aia vreau să fac și cu mine. Cu mine în primul rând. Bun, cu tine în primul rând. Nu m-a certat nimeni niciodată cum m-am certat eu. Asta e un fapt bun, că ești cu tine. Cel mai rafinat mod de tortură este autotortura. Nimeni nu ne poate tortura mai bine decât o facem noi cu noi. Și petrecând foarte mult timp la birou, avocatura nu e normată, nu stăm 8 ore. N-avem cum în 8 ore să facem performanță. Nici sportivii nu fac performanță în 8 ore. Și vrând să facem performanță, stăm la birou. Și atunci, cu cine ne încertăm prima dată? Cu cei pe care avem în preajmă. Dar nu ne abținem, nu ne putem abține. Dacă ne abținem, părerea mea că nu-i bine, pentru că deci noi acumulăm frustrări? Acumulăm frustrări, plus că noi ne descărcăm cu oamenii care ne sunt dragi. Și atunci când în interior apar astfel de conflicte, apare o exprimare a frustrărilor, înseamnă că avem încredere în cel de lângă noi. Deci e un lucru bun până la urmă. Sigur, conflictul poate degenera. Cel am văzut inclusiv bătăi. Cel drag suportă frustrările celuilalt, dar sunt de nedorit. Dacă ei ajung să-și suporte frustrările, să-și calibreze cumva comportamentul, atunci e bine. Este în regulă să ne certăm, este în regulă să fim supărați, este în regulă să avem... Dar nu e contraproductiv, Georgiana, adică... Nu putem să fim supărați tot timpul. Așa, bun. Că dacă suntem supărați tot timpul, deja intrăm în patologie. Dar dacă avem mici supărări și putem să mergem la cel cu care lucrăm, la colegul de birou și să-i spunem, este foarte bine. Mie mi s-a întâmplat să plec de undeva pentru că nu puteam să-mi exprim supărarea. Era interzis sau aveai o jenă față de... Era frica de a-ți exprima... Exact, era jenă, era frica de a-ți exprima frustrarea. Dar riscul care era? Riscul era să pleci cel mai rău. Așa exact, ai plecat fără să spui. Exact, dar eu la momentul respectiv nu înțelegeam că până la urmă e aceeași finalitate. Mai bine pleci descărcat decât plin de frustrări, exact. Dar a trebuit să aștept niște ani să treacă peste mine ca să ajung la această concluzie. Și acum dacă vin la tine tinerii colegi cu frustrări din prima? Înseamnă că învață. Înseamnă că învață. Dar tu n-ai fost așa. Tu le-ai ținut în tine. Avem colegi de birou care le descărcam. Suferința ne unea. Ce bine că putem râde. Ei sunt o altă generație și trebuie să-i înțelegem și să-i luăm așa cum sunt. Nu putem să-i schimbăm. Ei sunt altfel decât am fost noi, deși nu sunt chiar așa bătrână. Dar generația care vine acum e dezorientată. Mi se pare că pune lucrurile... În ordine. Da. Da, ei își doresc... Și că sunt foarte direcți. Ei își doresc acel echilibru, work-life balance, pe care profesia de avocat nu ți-l dă nu din ți-l prima. Dă deloc. Ți-l dă la un moment dat, dar târziu. Când poți să faci o cerere de chemare judecată în 2 zile, nu în 2 săptămâni, cum ai fi făcut-o în primul an de activitate și cu foarte multe frecușuri, pentru că erau multe completări, multe adnotări.
da, poți să faci asta după 5, 7, 8 ani de profesie, nu mai repede. Și ei nu înțeleg că trebuie înseamnă să... Înseamnă că ei trăiesc într-un continuu stres cu acest echilibru pe care și-l doresc. Asta încerc și eu să le explic și am încercat să le las libertatea de a alege. Pot să lucreze oriunde doresc, așa. Nu este necesar să vină la birou, îmi scad costurile ca să fiu și mai onestă. Dar nu înțeleg, nu o răbdarea de a pune cărămidă cu cărămidă. Asta mi se pare că este problema lor. Asta vor totul foarte repede. Că întreabă, în 5 ani pot să fiu un avocat renumit? Și zic, da, dacă muncești 24 de ore pe zi, înseamnă 8 ori 3, înseamnă 15 ani, practic, 5 ori 3. Da, se poate, dar nu știu dacă reziști să muncești 24 de ore pe zi. Și atunci, hai să calibrăm așteptările cu efortul pe care noi suntem dispuși să-l facem. Și nu, ei se așteaptă ca materialele să fie perfecte, pentru că nu au mai făcut până atunci. Și când văd, trec changes-urile și văd Zoro, practic e mai mult roșu decât negru, mai rămân 5 cuvinte din ce au scris, se frustrează. Dar nu învață din asta? Ba da, învață din asta. Așa. Clar, învață din asta. Și eu fac exercițiu cu ei după 6 luni, hai să ne uităm ce am făcut acum luni, cum arătau, cum scriai atunci, cum se îngrozesc. Și întreabă, dar cum de mai suportat? Cum ai avut răbdare cu mine? Cum de nu mai dat atunci afară? Ce-au învățat, e foarte bine. Ei cresc și eu am zis că asta vreau să văd, evoluția. Pentru că eu vreau ca în 3 ani să ajungem acolo. Ei vor într-un an. Ok, putem să facem într-un an. Din punctul meu de vedere nu e nicio problemă. Chiar mă bucur. Dar haide să fim realiști și dacă pe parcurs trebuie să schimbăm viteza, o schimbăm. Dar te întreabă în cât timp o să câștig mult mai mulți bani? Nu. Întrebarea asta nu am auzit-o de la noua generație. Deci vor renume. Vor renume mai și degrabă. Și mai puțin aspectul da, bănesc. Da, partea financiară nu îi presează. Deci timpul liber îi interesează liber, și da. Renumele, prestigiul. Da, asta îi interesează. Să crească, să evolueze. Nu am avut până acum care să ceară... Până la urmă, da, plecăm de la un punct, dar crești, sky is the limit. Nu. E în funcție de ce oferi, că eu mă adaptez imediat, dar trebuie să ofer ceva. Și dacă în materialele vor fi perfecte și eu nu mai fac nicio completare, atunci discutăm. Cum gestionezi aceste conflicte? Greu. Alb. Mai exact. Bine că există vopsea. Cu anticeacă și vopsea. Sunt greu de gestionat. Unii înțeleg, se maturizează, alții nu înțeleg, dar au venit după un an, doi și au spus, aveai dreptate. M-am întâlnit cu ei pe... Era în altă parte? Era în altă parte și au zis, era mai bine cu tine, că aveai răbdare, lucrai direct cu... Eu lucrez direct cu ei. Îmi place să-i ții sub observație, da, iau lângă mine când le revizez ca să pot să le explic, că trec changes-urile, mai dai și acceptăm și îți vezi viață. Și îi țin la birou sau mă uit, da, la 6 seara am terminat. Stai și completez că e pe principiu, dacă n-ai timp să faci de prima dată bine, n-ai timp nici să refaci. Și ei trebuie să învețe asta. Învățăm din experiență, învățăm și așa creștem. Spre ce tind aceste conflicte? Pot ele escalada? Cu siguranță pot escalada. Unde? În ce zonă se pot duce? Se pot duce în zona în care pleacă. Pleacă. Dar după ce ai investit? După ce am investit sau după... N-am apucat să investesc. Până la urmă, fiecare este liber. Și eu am făcut alegeri. Și eu am plecat. De ce ai plecat? Ba, pentru că mi-am dorit altceva. Ba, pentru că am acumulat frustrări. Au fost vari motive. Ba, pentru că nu mă înțelegeam cu partenerul cu care lucram. Dar, acum privind retroactiv... Ai mai face de la fel? Da, aș pleca... să ajung în punctul în care sunt acum. Adică să încep această aventură antreprenorială, da, aș mai face o dată, deși este foarte greu. Este, credeam că muncesc mult în firmele mari de avocați, dar mi-am dat seama până că... Până să ai firma ta proprie. Până să am firma mea, da. Când am descoperit că pot să muncesc de două ori mai mult. Da, și nu credeam că sunt capabilă de o astfel de performanță, deși mi s-a spus că am o energie de invidiat. Dar uite că s-a putut, am ajuns în punctul acela în care, da, rezici cu 3-4 ore de somn pe noapte. Soluția poate veni uneori din exterior, nu neapărat din interior. Nu știu, mă gândeam la un... Coach. Da, exact, motivațional. Tot vedem pe Facebook
rețete de succes care zic că eu fac drag, asigur, șterg liniștea, da și ofer. Nu. Da, da și, nu. Și nu. Avocatura are un specific aparte. E puțin înțeleasă de cei din exterior. Ei vin cu schema organizațională a companiei tale. În primul rând, nu avem o companie. Asta este primul detaliu pe care trebuie să-l punem la punct. După care, da, uneori e bine. Uite, eu am avut colaboratori pe care i-am trimis eu la terapeut, pentru că mi s-a părut ceva în regulă cu ei. Și s-a părut ceva suspect? Nu, Georgiana, de ce mă trimiți acolo? Nu, pentru că au cerut la un moment dat ajutorul. Erau clar niște probleme din spate, un bagaj emoțional complex și le-am recomandat partea de terapie, nu pentru că nu erau avocați buni, dar pentru că veneau cu cearcăne. Era clar că noaptea sufletul lor se dădea o luptă cruntă și eu m-am oferit să-i ajut. Unii au acceptat, alții nu au acceptat. Dar eu le recomand, vă luați concediu vara, 3 săptămâni, plecați! Pentru că e de odihnă, trebuie să te desprinzi. Dacă nu te desprinzi să te refaci, nu ai cum să te întorci cu forțe noi. Nu se poate. Și am avut la un moment dat un avocat, era stagiar, dar era atât de dornic să compenseze, pentru că intrase mai târziu în avocatură, era atât de dornic să compenseze timpul pierdut, încât venea și în weekend. Și nu-și lua concediu și nu pleca din țară și te-ți dau eu un bonus, pleacă din țară, du-te și relaxează-te și rupe-te și a venit înapoi după 4 zile că el nu mai vrea în concediu. Evident că n-a rezistat. La un moment dat, burnout-ul s-a declanșat și a plecat, dar m-am întâlnit cu el acum câteva luni la curte și mi-a zis, aveai dreptate, curtea de apel, aveai dreptate, ai nevoie, nu poți să faci avocatura. Că ok, eu îți spun că poți să muncești 24 și să recuperăm, practic să fim cu viteza a treia, dar nu reziști. Am făcut și eu sportul ăsta. Nu se poate, pentru că acumulezi frustrări, nesomnul naște monștri, da. Este cea mai dură metodă de tortură. Eu nu sunt eu când nu dorm sau nu mănânc, după caz, dar lipsa somnului, clar, naște conflicte. Corect. Se pot trage învățăminte din astfel de conflicte, Georgiana? Da. Și cel mai important învățământ pe care eu l-am tras a fost să fac o echipă din oameni la fel de competenți. Chiar dacă nivelul lor de senioritate era diferit, ei trebuiau să fie foarte buni la nivelul la care ei se aflau. Pentru că altfel, cei buni munceau după cei mai puțin buni. Și asta năștea frustrări pe care n-aveam cum să le... Că soluția a fost ok. Îl eliminăm pe cel care nu performează și aducem altul. Durează foarte mult. În timpul ăsta trebuie să muncești ce nu face cel. Ești dispus să muncești? Nu. Deci nu pot să... Adică ori muncești, ori și atunci încerc să aduc să fie la același nivel și să știm că putem conta unii pe ceilalți. Repetă avocații greșelile? Parcă am mai trăit și la fel am făcut, deși ar fi trebuit să fac altfel. Da, bineînțeles că le repetăm până când învățăm din ele sau până când nu mai apar circumstanțele care generează aceleași greșeli. Încerc. Exact. Că soluția încercată este cea mai la îndemână. Noi se zice că nu căutăm fericirea, căutăm obișnuința. Și atunci avem tendința de a face ceea ce am făcut în trecut. E greu să te rupi de trecut. Dar aplicăm doar ceea ce am trăit, nu luăm și din cărți? Mai luăm și din cărți, doar că nu... Viața bate filmul. Și așa cum nu poți să faci un contract în care să prevezi toate situațiile care pot apărea în cei 5 ani de executare a contractului, nu poți nici să ai o situație în viața reală care să fie identică cu cea din cărți. Da, citim cărți de leadership, citim cărți de management, trebuie să facem asta. Dar nu seamănă întotdeauna. Dar clienții? Clienții sunt conflictuali? Da. Cu avocații? Și cu avocații. Cu avocaților sau cu avocații? Și cu avocatul. Și aici este rolul avocatului. Este în care trebuie să se impună. Am avut la un moment dat un client care primea de la mine materialul și începea să adauge în el tot felul de injurii la adresa autorității contractante, la adresa ofertantului câștigător, la adresa instanței sau la adresa CNSC. Și eu îi spuneam, este exclus. Până aici.
Și stăteam și ne certam noaptea pe telefon, pentru că el vrea neapărat să scrie asta. Și am zis, sub semnătura mea, nu se face asta. Și am avut clienți cu care am încheiat colaborare. Este ca la medic. Deci unii ținau morții să da, să spunem acolo, că judecătorul fondului a fost incompetent. Este exclus să spunem așa ceva. Spunem că raționamentul lui este nelegal sau netemeinic, dar nu putem să spunem că este incompetent pentru că noi nu-l cunoaștem. De iată orgoliu clientului aici. Exact, noi nu-l cunoaștem atât de bine încât să putem să afirmăm despre el că este incompetent. Sau clienți care sunt foarte puși, vor acum. Și acum nu poți să le dai decât ceva provizoriu. Nu poți să le dai o soluție definitivă și care să-l și ajute. Și ei trebuie temperați, ei trebuie să înțeleagă că timpul pe care ni-l oferă nouă este până la urmă în avantajul lor. Că nu dăm consultații, nu suntem la coafor, ne ducem, ne coafăm și ieșim de acolo. Și la coafor sunt unii care testează culori înainte. Nu înțeleg toți că e nevoie de timp, că este nevoie de studiu în spate, că e nevoie să înțelegem. Unii vin cu documentele și așteaptă să te uiți pe ele în timpul întâlnirii. Nu putem să facem asta, pentru că s-ar putea să ne scape Corect. Lucruri și e până la urmă în dezavantajul lui. Sau sunt alți clienți care vor așa. Unii din ei sunt funcționari publici și atunci e simplu, pentru că îi poți amenința cu răcoarea și se liniștesc imediat și fac atin. Alții, până la urmă, e riscul lor. Dacă ei vor să și-l asume în aceste condiții, să meargă mai departe. Eu trebuie să fiu împăcată că advice-ul pe care eu îl am dat este cel care va trece testul timpului. Nu trebuie să fie cel mai rapid, trebuie să fie cel care rezistă în timp. Există diferențe în ceea ce privește conflictul între clienții români și clienții străini? Ai lucrat și pentru clienți străini? Clienții străini sunt mai educați. Și aici... Vorbeai de educație la început. Pare rău să spun asta, dar clienții străini, mai ales cei care vin din vestul Europei sau de peste ocean și dintr-o parte din cealaltă, sunt mai educați. Înțeleg rolul avocatului, înțeleg plus valoarea pe care avocatul o aduce și merg pe mâna lui. Până la urmă, de asta venim la avocat, ca să ne dea o soluție și să ne fie bine. Dar ei dau sfaturi, Georgiana? Adică nu pe modelul românesc vreau să fie așa, să trecem fix cu mancă, că e judecător incompetent. Sau vin cu sugestii mai degrabă, sau cu un apropo, nu știu. Depinde. Cum? Dacă au legal în țara lor, de obicei legal-ul tinde să-ți arate cum se face la el în țară. Îi explici că nu se poate în România. De-aia veni la avocat român, ca să-ți spună cum se face aici. Și tind să, unul nu a acceptat odată, să vină notarul la autentificare, că poți să autentifice avocatul. Nu poate în România. Nu la noi. Da, se poate. În alte state se poate. Dar în România nu. Trebuie să mergem. De ce trebuie să plătesc onorariul notarului? Pentru că poate să facă avocatul. Și zic, pentru că actul ar fi nelegal, ar fi nul. Așa e la noi. Așa este la noi. Asta este legea până la urmă. Sau am avut la un moment dat un client american... Care bănuiesc că au înțeles. Până la urmă au înțeles, dar legal-ul de acolo tinde să-ți impună soluția din țara lui. Așa cum a spus, soluția încercată este cea pe care o oferim prima dată. Am mai avut o situație cu un client american care a dat un... să încheiem un contract de asistență juridică. Și mi-a trimis contractul pe care îl agrează grupul lor, care avea 100 de pagini și care, evident că nu era conform legii din România. Și am stat 2 săptămâni să-i explic, să ia aprobare de la legal-ul de acolo. S-au întâlnit în... Board. Au făcut un board, da, ca să aprobe acest contract, pentru că noi nu ieșim din contractele noastre. Zic, da, dacă îl facem, nu ne ajută cu nimic. Putem să-l semnăm pe ăla de 100 de pagini, dar nu ne ajută cu nimic, pentru că legea din România este asta. Și contractul nostru este în mare parte reglementat. Avem și noi o marjă de manevră, dar trebuie să avem niște clauze pe care și putem să facem niște activități pe care legea ne le permite. Putem să facem altceva. Vorbeai de achiziții adineauri, achizițiile publice. Care este mersul lor astăzi în România? Cele două viteze, încet și foarte încet. Da, din păcate, achizițiile stagnează. Sunt din ce în ce mai puține. De ce stagnează și de ce sunt din ce în ce mai Pentru puține? Pentru că s-a schimbat legea în 2016. Așa. Nu toate autoritățile contractante s-au familiarizat cu noua legislație. Au puțini oameni angajați și care să se și priceapă la asta. Dacă nu se pricep, trebuie să organizeze o achiziție, cineva să le dea consultanță de cum să facă achiziția. Da,
se face și asta. Sunt contestații destul de multe și pe bună dreptate, din punctul meu de vedere sunt puține și canatoare, pentru că se plătește cauțiune și preț mai arde. A scăzut numărul. A scăzut, nu, numărul contestațiilor a crescut raportat la numărul achizițiilor. Dar nu pentru că oamenii au chef să dea în judecată. Eu nu am văzut, cred că un singur caz am întâlnit în care era pe locul 2 și a atacat oricum pentru că așa făcea. Și m-am uitat pe site-ul CNSC și avea 100 de contestații pe an, că făcea de toate. Asta venea era... de la servicii de catering până la drumuri. El făcea de toate în firma respectivă, dar bănuiesc că doar ca să atace, să conteste, să n-am înțeles. Ăsta a fost singurul caz, pentru că în celelalte cazuri nu merg la CNSC de dragul de a merge la CNSC. De multe ori iau și dreptate. Procentul de contestații admise este mare. Deciziile CNSC, în proporție de 97% cât că este, trec testul plângerilor la curțile de apel. Ceea ce înseamnă că CNSC își face bine treaba. Deci nu putem să bănuim că acolo ar fi ceva în atât de neregulă încât să intervenim. Apoi achizițiile merg încet pentru că oamenilor le este și frică. De ce le e frică? Funcționarilor le este frică de legea penală, în principal. Chiar dacă respectă legislația achizițiilor? Da, ca să respecte legislația trebuie să o cunoască. Trebuie să fie atât de sigur pe ceea ce cunosc încât să meargă până în pânzele albe. Nu cunosc pentru că e stufoasă? Sau nu cunosc pentru că nu s-au plecat? Stufoasă, de multe ori nu spune nimic și trebuie să stai să cauți, să interpretezi. Și nu toți au capacitatea de a interpreta. Mulți dintre ei nu au nici măcar resursele de legislație și jurisprudență astfel încât să poată să facă un research. Și aici vorbesc de autorități contractante. Ca să-și iau un avocat, să facă o procedură. Da. Deci lucrurile se complică în zona asta. Sigur, sunt și autorități unde achizițiile merg strună. Asta vreau să te întreb. Dar sunt autorități unde totul este brici? Unde totul este brici, da, știu una. Nu o să o menționez. Dar la rândul ei se ocupă de verificarea achizițiilor și atunci când iau decizii, eu le dau consultanță, dar vin și întreabă chestii punctuale, pentru că ei înainte au știut să ia decizii și știu și ce să întrebe. Una singură. E bine că există una. Da, care se ocupă și de verificarea celorlalte. De cine depinde ca mersul achizițiilor să fie nu încet, ci foarte încet? În primul rând de funcționarul public care se ocupă de asta. În al doilea rând de organizarea autorității contractante. În al treilea rând, de legiuitor, care și legiuitor schimbă legislația achizițiilor publice odată la 2 ore. Aici e o problemă, nu pentru că ar îmbunătăți-o, ci pentru că dărmăm și nu mai punem nimic în loc. Sunt multe modificări fără noimă, din punctul meu de vedere. Unele sunt binevenite, dar nu toate, foarte puține sunt cele care, da, se justificau. Și acum, cred că e un proiect în dezbatere. Da, iar eu vreau să te întreb ceva... Deși am avut proponența 50 ani. Ceva drăgălaș, în sensul că nu cumva legislația din achiziții denotă o preocupare a legiuitorului, precum denotă Facebook-ul sau Google când face permanent update? Nu. Da, nu. Nu. Sau nici dacă... măcar într-o proporție cât de cât mică? Ai fost categorică. Poate într-o proporție mică, da. Nu pot să bănuiesc pe legiuitor de rea credință până la capăt. Poate e și o intenție bună undeva. Dar îmi amintesc că am participat, l-am dat la o dezbatere pe o modificare, chiar după ce trase în vigoare legea 98, pe subcontractare, pe care vrea să o facă și mai permisivă. Și atunci am ridicat-o și zic, da, știți, asta e principala conductă de eludarea legii și de scurgerea banului public. De ce o faceți mai... De ce aici? Că aici n-am nevoie să... Și din acel moment nu mi-am mai dat voie să particip la dezbatere. Da. Că nu mi-am mai confirmat niciodată. Cum pot contribui avocații la un mers mai bun al achizițiilor? Sau, mai bine zis, pot contribui avocații? Au un rol ei?
contribuie, pe de o parte, în calitate de consultanți ai autorităților contractante, și aici încurajez consultanța de calitate, pentru că avocatul are acces la resurse și poate să-i spună autorității: dacă faci așa, am identificat 5 decizii care spun că criteriul la care tu te-ai gândit este restrictiv, nejustificat. Am 3 care spun că e ok. Tu decizi cum faci, că nu pot să-ți spun eu ca avocat cum să faci, eu îți spun doar că recomandarea mea este să mergi pe practica majoritară. Mai ales că jumătate din ea vine de la curtea de apel sub jurisdicția căreia te afli. Aici avocații pot contribui, pentru că au și un filtru și mai văd unele lucruri. Pot contribui și în etapa următoare. Pot contribui la redactarea ofertelor. De multe ori pot ajuta ofertanții să depună oferte care nu lasă loc de interpretări. Comisiilor de evaluare le este frică, de regulă. Pentru că e un domeniu destul de formal. Chiar dacă legiuitorul încearcă să deformalizeze achizițiile, el rămâne formal. Am o serie de principii peste care nu pot să trec și care per se impun formalism. Apoi avocații contribuie în faza litigioasă. E mare parte contribuția lor, pentru că și ei ajută la o practică unitară. Dar, în ultimă instanță, contribuția, cel puțin pe partea litigioasă, o are consilierul de la CNSC, respectiv judecătorul. Dacă practica ar fi unitară, lucrurile ar sta mult, mult mai bine. Am ști și noi, avocații, ce să le recomandăm clienților. De exemplu, pentru că unde sunt doi judecători, sunt trei păreri, unde sunt doi avocați, sunt 5 păreri, așa se spune. Am avut recent chestiune cu un client care vroia să conteste, avea un proces verbal, serviciile nu erau prestate în ultimii 3 ani, dar procesul verbal de recepție era încheiat în ultimii 3 ani. Și am găsit 5 hotărâri, 3 într-un sens, 2 în celălalt sens. A mers pe sensul majoritar, a aplicat și instrucțiunea ANAP-ului, dar erau judecători care spuneau, e ok, până la urmă, ce diferență ar face luna aia de dinaintea celor 3 ani, până la urmă tu ai procesul verbal, recepția a fost, arată că ele au fost prestate. Al judecători au spus, nu, asta este documentația, pe asta mergem. N-ai atacat documentația? Până la urmă e tratamentul egal. Nu pot să spun că unii aveau dreptate și unii nu aveau. Fiecare avea dreptatea lui privită din unghiuri diferite. Da, aici nu era arabi să spună că fiecare avea dreptate. Suntem, vorbind de hotărâri judecătorești, ar trebui să fie toate unitare. Ar trebui. Dar unde nu ai conflicte, nu ai oameni. Și roboții se ceartă între ei. Roboții? Sau intră în conflicte, măcar pe teritoriu. Roboții crezi că ar putea prelua ceva pe tărâmul acesta la achizițiilor publice? Partea standardizată, da. Verificarea părții standardizate ar putea fi făcută de roboți. De ce ar putea o face mai bine ei decât oamenii? Pentru că e standardizată din punctul meu de vedere. Ar putea să facă și omul. Da, ar putea să facă omul, dar scopul robotului este să înlocuiască omul. Asta e, forța de muncă scade din ce în ce mai mult, cel puțin în România. Ce ar putea să facă robotul ar fi să semnaleze chestiunea asupra cărora omul să decidă. Ar putea robotul să facă o documentație de atribuire. Sigur, ea trebuie la final verificată de om, semnată, dar ar putea fi făcută și asta ar scuti munca cel puțin 3 oameni. După tine, care este cel mai mare neajuns în ceea ce privește achizițiile publice? Sunt multe, pe tot parcursul procesului, de la strategia de contractare până la vezi hibe peste implementarea, tot. Executarea contractului, peste tot văd probleme. Și cred că problemele din prima parte până la semnarea contractului sunt cel mai simplu de rezolvat. După ce se semnează contractul, și mă gândesc la un contract de execuție de autostrăzi, nu cam face, dar când s-au făcut, acolo e greu, pentru că în fiecare zi apar chestiuni diferite și eram mandat pentru o autoritate contractantă, un litigiu, de partea cealaltă un mare consorțiu de firme care s-au acoperit de hârtii. Și în fiecare zi trimiteau câte 5 adrese. Asta a apărut, asta, pentru că trebuia să decidă cumva beneficiarul lucrării ce soluție implementează. Sunt 3 soluții. Spune-mi cum să fac.
proiectul tehnic nu mai bate cu ce am găsit în teren. Și tu trebuie să-mi dai soluția. Sau am găsit dedesubt o conductă despre care n-am știut că nu era, dar e dită mai conducta. Ce facem cu ea? Ce facem cu ea? Acum, tu, autoritatea contractantă, ai capacitatea interinstituțional să deviezi conducta. Eu, firmă privată, nu pot să fac asta. Și autoritatea nu făcea nimic. Adică apar tot felul. Sau am găsit un sit arheologic. Eu trebuie să opresc lucrările. Da, pot să mă apuc să lucrez la autostrada din partea cealaltă, dar dacă nu mai bat. Sau exproprierile erau făcute haotic. Și nu aveam culoar. Pentru că așa s-au făcut. Legiuitorul vrea transparență. Se poate vorbi de favoritism în achizițiile publice? Categoric se poate vorbi de favoritism. Ești categorică. Da, iarăși sunt categorică. Există și achiziții unde nu putem să vorbim de favoritism. Unde le excludem de plană. Sunt făcute transparent, sunt făcute cu foarte mult bun simț juridic, cu toată buna credință, cu aplicarea legii, dar sunt și achiziții unde te doare capul. Le vezi din prima? Da, le vezi din prima. De exemplu, eu am participat, l-am dat la o procedură unde am cerut să văd dosarul achiziții. Deși trebuiau să mi-l pună la dispoziție în 48 de ore, mi l-au pus în 7 zile. Dar acolo am văzut în ofertă tehnică care nu era confidențializată, nu știu, autoritatea înșirase 20 de litigii și ofertantul a spus că el asigură reprezentare doar în 5. Era neconformă din start. Autoritatea nu s-a gândit să o declare neconformă. N-a fost nici câștigătoare, dar ca idee. Sau unde un preț este foarte mic, deși tu știi că n-ai cum să acoperi costurile cu prețul respectiv. Și autoritatea contractantă merge pe acel preț și apoi îl suplimentează din penalități, de exemplu. Nu plătesc la timp, curg penalități și se ajunge și la prețul corect. La prețul corect. Da, există favoritism în achizițiile publice. Pot fi stopate ele? Atât timp cât mintea umană este creativă, unele sunt grosolane, altele sunt rafinate. Îmi spui că oamenii le fac, nu legiuitorul. Clar, oamenii le fac. Pentru că legea poți să o aplici cu bună credință sau cu rea credință sau poți să nu o aplici deloc. E clar că oamenii, atât timp cât lucrăm cu oameni, că revenim la prima parte a discuției, avem variabile. Și este greu ca legiuitor să prevezi toate ipotezele. Întotdeauna se va găsi o chichiță, se va găsi o cale pentru a eluda legea. Am avut la un moment dat un contract pentru parcări. Parcări, smart parcări, care era dat ca inițial, autoritatea mai făcuse vreo 5 contracte, cele care erau mici erau de furnizare, cele care erau mai mari intrau pe lucrări. Deși era fix aceeași chestiune. Dar ca să se încadreze, să fie sub prag, să nu aibă discuții. Și într-un an avea 3 de furnizare și 5 de lucrări. Și am mai făcut unul care nu ne dădeam seama dacă e de furnizare, dar a mers pe licitație. Și acolo am văzut că erau achiziții directe. A mers pe licitație unde era haos. Era, specificațiile tehnice erau atât de lapidare încât puteai să aduci un sistem din China fără protecție la incendiu, puteai să aduci unul din Germania, care costa mai mult, evident, unde nu aveai niciun fel de prevedere cine obține autorizația de construire, cine pune la dispoziție spațiul unde amenajezi. Era clar că autoritatea trebuie să pună, dar nu era nicio... Una e să fie între blocuri, alta este să fie în câmp deschis. Nu era nimic în documentație. Și acolo era clar că se dorea să se meargă cu societatea cu care s-a mers înainte. S-a anulat la CNSC, am reușit să o anulăm, am văzut că n-au reluat-o nici acum, deși au trecut vreo 4 ani. Cum crezi că vor arăta peste 10 ani achizițiile publice? Sper că nu la fel. Sper că odată cu unitatea pentru achizițiile centralizate se vor profesionaliza. Sper că vor fi făcute cu mai multă bună credință. Sper că vor fi făcute cu mai mult simț de răspundere. Sper că ofertanții care participă să participe doar dacă vor să execute acel contract, doar dacă pot să-l ducă la bun sfârșit. Sunt mulți care participă, m-am dat o situație, același ofertant a depus pe 3 loturi, în speranța că va câștiga unul. E, le-a câștigat pe toate 3. Evident că nu a avut resursele, pentru că avea aceeași echipă în toate cele 3 loturi. Era un contract de servicii.
era clar că un om nu poate să muncească de 3 ori mai mult. Nu putea să schimbe experții decât cu aprobarea autorității. Autoritatea îl întreabă. Vezi că ești pe primul loc în toate trei. Îți dau șansa acum să renunți. Autoritatea are foarte multă bună credință. Îți dau șansa să renunți pentru că nu o să le poți duce pe toate trei. Erau contracte de 6 luni. Toate... Trebuiau făcute, da, pentru că expira perioada de programare și trebuia să vii cu evaluarea, să dai comisii. Și era clar că nu poate să facă un om 3 evaluări. Nu are capacitatea fizică, intelectuală, nu avem condiția pentru așa ceva. Și a spus, nu, le vreau pe toate trei, că sunt lacom. Evident că n-a făcut niciunul bun. Evident că autoritatea a trebuit să refacă, să ceară mai departe, a vizită la comisie ca să depășească. Și atunci a impus, nu particip decât pe un lot. Nu te mai las pe toate. Bineînțeles că a atacat cineva în documente și a spus, eu vreau pe toate trei. Și a zis, ok, dau pe toate trei, dar vii cu echipă diferită. Evident că n-a depus decât pe un lot, pentru că n-aveai cum să găsești 10 experți super calificați, ori 30 de experți, nu sunt pe piață. Cum va arăta omul și avocatul Georgiana Trandafir peste 10 ani? Sper că fizic la fel. Asta e o întrebare la care nu m-am gândit. Aș vrea să fiu mai bună. Și nu neapărat ca avocat, că aici e inerent să dacă crești. Dacă înveți pe copii și le arăți, în mod sigur ești bună. Aș vrea să fiu mai bună, să fiu mai înțeleaptă, să anticipez mai bine. Să-mi dau voie să înțeleg că pentru mine se va întâmpla ce e mai bun pentru mine, ce e mai bun pentru mine, chiar dacă eu mă împotrivesc. Unor binele vine cu forța în viața noastră. Și să nu mă mai împotrivesc acestui bine care vine. Asta și mi-aș dori de la mine. Unde să crească? Până unde să crească Trandafir și asociația? Sky's the limit. Nu ne-am impus până unde o să crească. Ce ne dorim este să crească organic. Să creștem sănătos, chiar dacă rămânem aproape de nivelul unde suntem acum, să creștem sănătos, să nu fie nevoie să facem compromisuri, să nu fie nevoie să fim tentați să mergem într-o direcție. Dar până acum ați făcut compromisuri? Doar personale. Profesionale nu. Asta fac parte din fișa postului de exact. Avocat. Compromisuri personale, da, am făcut. Nu mi-am luat concediu de creșterea copilului, am făcut un slalom continuu, încă îl fac. Nu-l regret. Da, e un compromis, dar mă uit la băiețelul meu și zâmbește mult. Deci cred că am făcut ceva bun. El e feedback-ul. Totuși, e bine. Am făcut ceva bine și dacă greșește, prima dată vine la mine. Că asta îmi doresc. Să fiu mama când faci o trăsnaie, să nu zici, aoleu, ce o să zică mama, ci bine că o am pe mama ca să mă ajute. Asta îmi doresc. Iar ca avocat, să fiu sănătoasă, pentru că sănătatea mă va ajuta să ajung acolo unde trebuie să fiu, ca să revin la înțelepciunea de mai devreme, unde este cel mai bine pentru mine să mă poziționez. Georgiana, îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, a fost Carina. Un dialog foarte cald și mă bucur că l-am avut. Astăzi e ziua avocatului. Da. Și sper că nu vor trece 10 ani până atunci, pentru că sunt convinsă că nu au cum să treacă 10 ani ca să-ți ții iasă ceea ce ți-ai propus acum. Mulțumesc mult, Alina. Vă doresc și vouă mult succes. Faceți o treabă extraordinară și oricând dau interviul cu tine, a fost fenomenal. Mulțumesc mult. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și dumneavoastră. Mulțumesc și directorul nostru tehnic, domnul Costin Badea. Seara bună. Mulțumesc.